Nectaria, un copil care schimbă lumea. Vise de copii printre flori albe. E o seară cu flori albe. Parfumul lor este atât de sublim, încât mă poartă spre visare, nu doar cu gândul, dar și cu inima. Un drum care parcă duce spre zări îndepărtate, prin locuri tainice, unde totul e bine. Aseară am visat că sunt înconjurat de multe flori albe. Dar în seara asta, iată că au răsărit. Mă cuprinde un somn, dar nu cel prin care dorm. E un somn prin care ochiul inimii se deschide, unde îmi apar cele mai frumoase vise despre noi, despre o lume mai bună, despre dăruire. Și sunt aici pentru tine ca să te ascult. Despre izvorul bunătății din noi. Dar oare Nectaria la ce visează? Desigur, la o lume mai bună. Dar Anneliese, în pumnișorii ei micuți, are infinite vise colorate. Știu atunci când a citit din cărticica ei, atât de profund, încât a legănat asfințitul. Dar și eu, de câte ori îmi sprijin ochii de apus, în sufletul meu sunt și eu un copil visător și ador ca să mă pierd pe de-a întregul în culorile lui pastelate. În culorile lui pastelate ale serii, lumini blânde, felinare care luminează drumul printre stele. Bună seara! Anneliese, chiar eu. Adevărat, așa este. Ți-am recunoscut clopoțelul. Andrei, ți-am adus flori de seară. Îți mulțumesc. Dar ce parfum plăcut au. Flori de seară? Da, flori de seară. Dar Anneliese, dar și acestea sunt albe. Bineînțeles. Îți mulțumesc, Anneliese. Dar ce carte frumoasă ții în mânuță. Anneliese, este cartea copiilor. Cartea copiilor care au curajul ca să viseze la o lume mai bună. Vrei ca să-ți citesc? Da,
Desigur, Annelies. Atunci, iată. Copil firav, pe noptieră ți-am lăsat un bilet și o căniță cu lăptic. Te rog să nu-l pui în sertar. În timp ce-ți bei lăpticul, te rog să-l citești. Azi ți-am scris despre dăruire. L-am ținut în pălmuțele mele micuțe până la plecare, ca să-ți las pe el parfum de lavandă. Astăzi nu sunt de găsit. Am plecat departe ca să împart iubire. Am să vin și am să te caut mai târziu spre seară. Copil firav și în pomnișorii mei micuți îți voi aduce parfum de răsărit și multe flori albe, încât să nu le poți cuprinde cu mânuțele tale mici. De undeva departe, acolo unde copiii își amestecă glasurile lor, jucându-se seara la apus printre florile albe. Prin parfumul lor de seară. Eu sunt fetița din răsărit. Foarte frumos scrie Annelies. Extraordinar. E scrisă de copii, Andrei. O să primești și tu această carte de la Nectaria. Annelies, fetița din răsărit. Da, Andrei, copila din răsărit. Oare s-a întâlnit cu Nectaria? Bineînțeles. Acum eu trebuie să plec. Trebuie să veghez fițe. Ai grijă de florile albe de seară. Și te rog să-i dai și Nectariei. Cât de frumos scrie în cartea lui Annelies. Fetița din răsărit. Oare chiar există această fetiță? Parfumul de flori albe se amestecă cu florile albe de seară, dăruite de Annelies. Miresme împletite, mai presus de cuvinte. Dar oare cum miroase parfumul de răsărit? Din pomnișorii acelei fetițe. Atunci Nectaria are în pomnișorii ei micuți parfum de apus. Bună seara! Ecaterina? Negreșit. Bună seara! Ecaterina, tu știi ceva despre fetița din răsărit? Da, știu.
este un copil foarte bun, dar atât de sensibil. Plânge foarte ușor. Este un copil foarte firav, dar are un suflet atât de cald. Of, dragă de ea! Andrei, ți-am adus cozonac cu nucă și suc de lămâie. Îți mulțumesc, Ecaterina, dar tu tot așa faci mereu. De fiecare dată când vii. Și apoi tu rămâi nemâncată. Cine ți-a zis asta? Lasă, Ecaterina. Îți mulțumesc din suflet. Știi? Lămâiul e înflorit, dar încă nu s-a făcut nicio lămâie. O să se facă, fii liniștit. Dar te-am întrebat ceva. Cine ți-a zis asta? Că eu rămân nemâncată. Mă gândeam eu, Ecaterina. Bine, dar te rog, ca să nu-ți mai faci griji. Ecaterina, văd că și tu ții în mânuță aceeași carte pe care am văzut-o eu la Enris. V-ați întâlnit? Nu ne-am întâlnit. Îți va dărui și ție această carte, Micuța Nectaria. E scrisă de copiii care au avut curajul să viseze la o lume mai bună. Vrei ca să-ți citesc? Vreau, Ecaterina. Te rog. Bine. Lumea poate fi schimbată printr-o palpitație de inimă. Este ca un clopoțel. Nu se aude, dar se simte. Și care ne cheamă spre o lume nouă, una schimbată prin iubire. Unde este zâmbet, este și emoție. Unde este emoție, este și o lacrimă. Unde este o lacrimă, este și o îmbrățișare. Iar unde este o îmbrățișare, este ceva mai presus de toate cuvintele. Te iubesc. Inima are un singur clopoțel, dar depinde de emoțiile noastre. El răsună diferit. Când inima începe să bată mai repede, înseamnă că avem palpitații. Și dacă avem palpitații, atunci putem schimba ceva. Ștefania. Minunată, Ecaterina. Nu pot să cred ce frumos scrie. Această fetiță chiar mi-a făcut ca inima să-mi bată mai repede. A reușit ca să-mi aducă lacrimi în ochi. Foarte frumoasă este această carte. Dar ce frumos e ilustrată, cu câtă grijă. Adevărat, Andrei, să știi că întotdeauna
din inimă se nasc cele mai prețioase daruri. Daruri care nu se văd întotdeauna cu ochii, dar se simt. Adesea, cele mai prețioase daruri nu se văd, dar se simt. Eu acum plec. Rămâi aici ca să o aștepți pe Nectaria. Voi mai veni. M-am speriat puțin când a insistat Ecaterina cu întrebarea: cine mi-a zis asta? Adevărul este că nu știam ce să răspund, dar m-am liniștit când am observat că nu mai insistă. Nu puteam să-i spun că Nectaria mi-a zis, pentru că atunci cu sandwich-ul, într-adevăr, mi-a zis Nectaria că după ce mi l-a dat, micuța Ecaterina a rămas nemâncată. Dar ce carte frumoasă, cu gândurile copiilor. Dar cât de frumos a vorbit și micuța Ecaterina. E seara florilor albe. Acum la apus văd că și-au deschis petalele și mai mult, un parfum și mai răspânditor. Poate că sunt florile apusului. Eu cred că și parfumul copiilor miroase a flori albe și de flori de seară. În seara asta, flori albe de seară pentru Nectaria. Dar oare cine este fetița din răsărit? Și cum se cheamă? Astăzi a plecat departe ca să împartă iubire. E un copil bun și sensibil și plânge foarte ușor. Un copil foarte firav. Așa mi-a spus micuța Ecaterina. Mi se pare că am auzit ceva, dar se aude un glas de copil. Spune ceva, dar și râde, cu un glas atât de dulce. Simt că se strecoară ceva în mine, ceva ce nu pot explica, dar foarte plăcut. Bună seara! Bună seara! Ți-am adus lăptic și flori albe de seară. De undeva departe, acolo unde copiii își amestecă glasurile între ei, jucându-se printre florile albe de seară. Seara l-a apus, dar am flori de seară. Mi-a adus Enris. Asta e povestea copilului firav, cu un bilețel și o căniță cu lăptic, lăsate pe noptieră.
Oh, nu cumva, nu cumva tu ești? Ba da, sunt fetița de răsărit. Și cum te cheamă? Meda. Meda, fetița din răsărit. Andrei, vreau ca să mă așez la tine în brațe. Dar ce-o mai fi și asta? Bine, haide. Dar întoarce-mă cu fața către tine. Bine, uite. Spuneai tu astăzi că vrei să vezi cum miroase parfumul de răsărit. Da, chiar am zis asta. Uite, pălmuțele mele. Admirabil parfum. Bumbac pufos, amestecat cu lavandă. Meda, așa miroase parfumul de răsărit? Da. Vrei ca să-și citești ceva? Meda, desigur că vreau. Dar și tu ai această carte? Am văzut-o și la Enelis, dar și la Ecaterina. Da, Andrei, pot ca să-și citesc? Desigur, Meda. Mulțumesc. Uite. Astăzi vreau să scriu despre prietenie. Acea prietenie care se strecoară profund până în adâncul sufletului. O prietenie îmbrăcată în simplitate, prin gesturi micuțe, două mânuțe care să aline, două mânuțe care să șteargă lacrimi și să readucă zâmbetul, două mânuțe și o voce blândă sunt alături de tine. Dacă te bucuri de ceva, și inimioara mea este fericită. Dacă plângi, și mie mi se scutură inimioara. Două mânuțe întinse, micuțe, dar cu o prietenie nemărginită. Ingrid. Ți-a plăcut? Desigur, Meda. A scris foarte frumos și foarte plăcut despre prietenie. Andrei, sunt grea? Sunt grea la tine în brațe? Nu, Meda, nu ești grea. Ești ușoară ca un fulg. Eu ți-a spune numele de fulguleț, dar pe tine te cheamă Meda. Atunci vreau ca să mai rămân la tine în brațe. Pot? Da, desigur, Meda. Îți mulțumesc. Pot să te țin de mână? Desigur, Meda. Mulțumesc. Mi-e somn.
și apoi mâine voi fi iarăși departe. Dar seara voi veni și îți voi aduce lăptic și parfum de răsărit. Inimioara mea este mică, dar în ea o prietenie nemărginită, iar eu ți-o dau pe toată. Meda a adormit. Țin în brațe un copil despre care nu știu prea multe. Ceea ce știu însă este că merge prin lumea întreagă, de la răsărit și până la apus. Cu un bilețel și o căniță cu lăptic, lăsate în urmă pe noptiera unui copil firav. Azi am împărțit iubire, dar mâine ce mai împarte? Poate că prietenie? Se aud pași prin iarbă. Dar e Nectaria. În seara asta nu vine din apus. Azi este despre dăruire. Și ce dar poate fi mai prețios decât o inimă caldă care bate? Iar cu fiecare palpitație mai facem câte un pas spre o lume schimbată prin iubire. Bună seara! Nectaria, ce frumos ai spus! Bună seara! Dar tu de unde vii? Nu te-am văzut să vii din apus. Vin de undeva de departe, acolo unde copiii scriu. Copiii care au curajul să viseze la o lume mai bună. Uite, această carte ți-o dăruiesc. Este tot ce am eu mai bun pentru tine. În această seară, paginile acestei cărți sunt scrise de toți copiii care au curajul ca să viseze la o lume mai bună. E pentru tine. Îți mulțumesc, Nectaria. În seara asta mi-ai adus cel mai frumos dar. Uite, am și eu un dar. Este pentru tine. Flori albe de seară. Îți mulțumesc, Andrei. Din tot sufletelul meu de copil, pentru aceste flori albe. Flori albe de seară. Sunt foarte frumoase. Ți-aș fi dăruit mai mult, Nectaria. Dar azi am doar aceste flori albe de seară de la Enris. Știu că tu meriți mai mult, dar fericirea pe care o port în inima mea să fie pentru tine. E de ajuns gândul tău cel bun, Andrei. Iar tu,
dacă mă asculți, îmi aduci cel mai prețios dar. Desigur, Nectaria, te ascult. Andrei, vreau să-ți spun ceva. Tu nu-ți dai seama ce copil ții în brațe. Un copil foarte firav, foarte sensibil. Acest copil cu o inimioară mică, micuță, dar în ea o iubire și o prietenie necondiționată. Dar știu, Nectaria, este Meda, fetița de răsărit. Este mult mai mult, Andrei, și mult mai profundă. Azi vei descoperi ceva foarte prețios. Dar după ce ascultăm copiii, bine, dar uite ce frumos doarme. Lasă-mi pace să doarmă, Andrei. Desigur, Nectaria. Așa, te rog să fii cu minte. În această seară vom scutura cutiuța, dar vom citi și din carte. Unde este cutiuța? Uite-o, Nectaria. Să ai grijă de ea, Andrei. Desigur, Nectaria. Dar pot ca să te întreb ceva? Te rog. De ce și Annelies, dar și Caterina, dar și Meda strângeau cartea la piept, de parcă o îmbrățișau? Toți copiii așa au făcut, Andrei, pentru că gândul lor de a schimba lumea este scris de ei în această carte. Dar, Nectaria, este a ta? Așa e? Nu este doar a mea. Dar, acum haide. A venit momentul ca să pășim unde totul este curat și lumina nu se stinge. Universul copiilor te recunoaște, iar și tu ești unul dintre ei. Ce ai spus, Nectaria? Scutură cutiuța. Aș vrea să dăruiesc celor din jur bunătate și iubire. Nectaria, un copil care schimbă lumea. Andrei, tu mai simți bunătate și iubire în preajma ta? Nectaria, da și nu prea. Cum vine asta? Păi astăzi lumea nu mai prea are timp de bunătate și iubire. E prea multă gălăgie în preajma mea. Nu-mi place gălăgia. Ador liniștea. Pentru că acolo simt că mă regăsesc.
Andrei, întotdeauna să păstrezi colțișorul tău de liniște, oricât ar fi de mic. Cel mai fericit ești atunci când stai în propriul tău univers, plin de liniște, și îl păstrezi curat. Hai ca să citesc din carte. Dorești? Te rog, Nectaria. Bine. Iată. Un gând de copil. Bunătatea și iubirea pentru mine sunt una. O voce caldă nu e timidă. Este bunătatea din inimă, care se reflectă prin lumină. Poate că noi nu vedem acea lumină, dar o simțim. Gesturile micuțe de bunătate vin din interior. Iar dacă inima îți este curată și caldă, atunci tu îți păstrezi în ea o iubire de copil. Miruna, ce frumos, Nectaria! Gânduri de copii, dar sincere și din inimă, Andrei. Lasă pe Meda să doarmă, Andrei. Ție ți-ar plăcea ca să strige cineva somnul? De ce nu ești cu minte? Mi-ai scâriat cu unghiile, Nectaria. Of, scuze. Vezi dacă nu ești cu minte? Am întins în grabă mâinile pentru că era să scap din brațe pe Meda. Păi am vrut ca să asculte și ea. Lasă-o, Andrei, să ne bucurăm că este aici cu noi. Uite ce frumos doarme. Și apoi e obosită. Mâine pleacă iar în călătorie. Ție nu ți-e somn? Puțin. Da, dar tu nu trebuie să dormi. Trebuie să mai ascultăm ce spun copiii. Haide, ca să scuturăm cutiuța. Să se schimbe în lume, să nu mai fie păcat și să nu mai fie egoism și mândrie. Arată o lume plină de iubire. O lume plină de iubire arată așa, darnică și primitoare și foarte bună la suflet, așa și... Poți să ne dai un exemplu mai concret? Adică, de exemplu, ceva ce ți s-a părut ție un lucru plin de iubire sau ceva ce ți-a plăcut foarte mult. Îmbrățișarea și pupicii. Bun, este un exemplu frumos. Și tu ce ai vrea să dăruiești celor din jur? Iubire, dragoste și cât mai multă
Liniște. Deci asta ai vrea să dăruiești Da. celor din jur. Da. Bine, mama. Nectaria, un copil care schimbă lumea. Îmbrățișările și pupicii. Ce drăguț! Zâmbești și tu, Nectaria. Da, Andrei. Așa e. În glasul ei curat se vede inimioara acestei fetițe, pline de zâmbet, dăruire și iubire. Care este cea mai plăcută îmbrățișare de care ți-aduce aminte? O, Nectaria, eu cred că prima dată îmbrățișăm cu sufletul. Așa e, Andrei. Dar nu cred că nu ai fost îmbrățișat. Nu ai fost îmbrățișat până acum? Ba da. Mami mă îmbrățișează în fiecare zi. Mami. Așa este. Hai să mai citim. Mai citim ce scriu copiii. Îmbrățișările nu au glas. Dar totuși vorbesc prin cuvinte tainice, mult mai profunde. Adesea, cuvintele nu pot să spună totul, dar o îmbrățișare este mai presus de cuvinte. Era să uit. Cu pupici e mai greu. Dacă mă apuc să dau pupici, nu mă mai opresc. Simt că nu mă satur. Sunt dulci. Așa precum căpșunele. Dar căpșunele au doar o perioadă a anului prin grădină. Apoi se duc. Dar pupicii nu. Medea. Minunat, Nectaria. Îți place? Îți intră acolo la inimioară? Da, Nectaria. Dar ce ai pățit? Ce să pățesc? Mă ustură cum m-ai zgâriat tu cu unghiile. Lasă că trece. Da, așa zici tu. Ia uite la el. Pentru o mică scrietură face atâta gălăcie. Dă-mi să văd. Hai că nu-i nimic. Îmi cer încă o dată scuze. Mă ierți? Nectaria. Dar eu nu am de ce să mă supăr pe tine. Îți mulțumesc. Haide, ca să scuturăm cutiuța și apoi mai citim. Bine. Haide, scutură cutiuța. Aș vrea în lumea aceasta să se schimbe, oamenii să se iubească mai mult unii pe alții. Mi-ar plăcea să nu mai fie răutate. O lume plină de iubire ar arăta excelent. Aș vrea să dăruiesc celor din jur iubire și sprijin. Nectaria,
Un copil care schimbă lumea. Prin ce găsești tu sprijin, Andrei? Când am pe cineva lângă mine, atunci când sunt trist. Andrei, cu adevărat este sprijin atunci când ne îmbrățișăm, pentru că atunci noi suntem uniți în suflet prin iubire. O îmbrățișare vorbește mai mult, mai presus de toate cuvintele. Vrei să mai citim ce au scris copiii? Da, desigur. Bine, iată. Când ții pe cineva de mână, îi oferi cel mai mare sprijin. O mână caldă poate ajuta pe cineva ca să pășească din nou. Ascultă și înțelege pe cei de lângă tine. În lumea asta grăbită, mai oprește-te și ascultă. Și chiar dacă nu poți face nimic, cu un sfat sau un cuvânt, poți readuce din nou zâmbetul. Carina. Frumoasă carte Nectaria. Nu știu. Parcă acești copii sunt dintr-o altă lume mai bună. Sunt suflete curate, Andrei. Lumea unui copil este plină de dăruire, bunătate și iubire. Mai te usură mânuța unde te-am scăriat? Puțin. Of, dragul meu, o să treacă. Haide, Andrei, haide, ca să scuturăm cutiuța. Eu în lumea asta aș dori să se schimbe, să fie totul gratis. Lumea plină de iubire înseamnă că poți să le dai la oameni lucruri care nu mai ai nevoie. Cred că nu mai știu. Am zis. O lume plină de iubire este foarte frumoasă. Celor din jur aș vrea să le dăruiesc lucrurile mele care nu mai am nevoie de ele. Nectaria, un copil care schimbă lumea. S-a emoționat? Nu. Nu s-a emoționat nimeni, Andrei. Acolo erai mic mititel. Eu? Da, Andrei. Și așa ziceam atunci? Atunci da. Dar nu am fost un copil rău, nu? Nu, Andrei. Nu ai fost un copil rău. M-a speriat. Nu trebuie să te sperii. E doar o amintire. Atunci înseamnă că mai sunt amintiri cu mine în cutiuța copiilor. Nu știu, poate.
Vrei să mai citim? Te rog, Nectaria. Bine. Azi vreau ca să scriu despre dăruire. De cele mai multe ori, prezența ta poate fi cel mai prețios dar. Doar să fii acolo pentru cineva și nimic mai mult. Noi, de cele mai multe ori, nici nu ne gândim câtă liniște aducem, chiar dacă suntem alături de cineva și numai pentru o clipă. Îi putem aduce zâmbetul. Cel mai prețios dar pe care eu îl pot face este să fiu acolo, cu sufletul și inima. Alexia. Nectaria. Această carte ar trebui să ajungă la fiecare inimioară. Va ajunge, Andrei. Vezi ce frumos scriu copiii? Da, Nectaria. Dar îți e somnic, Andrei? Văd că ți se închid ochișorii. Nu știu. Cred că aceste flori albe, parfumul lor îmi transmite starea asta. Înțeleg. Mai ascultăm un copil. Mai citim ceva de la copii și apoi vom sta de povești. În seara asta am o surpriză pentru tine. Dar acum, haide ca să scuturăm cutiuța. Eu îmi doresc să se schimbe în lumea asta oamenii răi. Să fie în jurul nostru bunătate și iubire. Așa este, Andrei. Pentru că doar așa putem schimba ceva. Prin iubire, toate inimile devin calde. Și dacă inimile sunt calde, lumea aceasta devine și mai frumoasă. Hai să mai citim de la copii. Azi voi scrie despre bunătate. Nu e doar un cuvânt, ci o lumină care atinge inimi. Este ca și atunci când stai într-o grădină cu multe flori, iar parfumurile lor se amestecă toate. Eu sunt doar un copil, dar știu că binele poate fi făcut oricând. Nu ai nevoie de timp, ci de o inimă bună care să bată. Iar dacă seara apusul te poartă prin locuri îndepărtate, înseamnă că încă mai poți visa. Nectaria.
Simt că s-a strecurat ceva în mine. Nectaria, tu ai scris, așa-i? Eu? Da. Dă mânuțele, te rog. Uite, cu drag. Cu aceste mânuțe ai scris atât de frumos. Da. Cu aceste mânuțe micuțe. E admirabil, Nectaria. Îți mulțumesc. Rămâi aici. Voi merge ca să coleg câteva cireșe. Apoi am să zic un secret. Bine. Andrei, am adus cireșe. Dar uite, aceste flori galbene acum au răsărit. Sunt foarte frumoase. Am să duc și eu în apus. Nectaria, un copil care schimbă lumea. Haide ca să-ți spun un secret, dar și o poveste. Ascult, Nectaria. Uite, tu, Andrei, nici nu-ți dai seama ce copil ții în brațe. Meda nu este doar fetița din răsărit, dar este și sora mea. Ce-ai spus, Nectaria? Tu mai ai o soră? Da, Andrei. Și de ce nu mi-ai spus până acum? Dar nu mi-a zis nimic nici ea astăzi când a venit. Este surioara ta. Pentru totdeauna am surprize pentru tine, Andrei. Bine, dar care e povestea ei? Pe timpul zilei, Meda călătorește. Ca să dăruiască iubire, zâmbete, flori și bilețele și câte o căniță cu lăptic. Bine, dar povestea copilului firav este Evelin, un copil trist și singur, dar se bucură și zâmbește de fiecare dată când o vede pe Meda. Of, dragul de el. Ei da, de unde vine acest parfum plăcut? De la aceste flori galbene pe care le țin eu în mână, Andrei. Adevărat. Nectaria. Da, Andrei. Tu ai văzut ce parfum are Meda în pălmuțe? Parfum de răsărit, cu miros de bumbac pufos, amestecat cu lavandă. Dar știu, Andrei. Dar tu, atunci, Nectaria, în pălmuțele tale ai parfum de apus? Dacă tu zici, Andrei, atunci așa e. Dar acești copii din carte sunt de găsit, Nectaria?
sunt printre noi, Andrei. Sunt copii din lumea bună. Dar ce frumos scriu. Cât aș vrea ca să-i cunosc. Îl vei cunoaște, desigur. Dar ce voce firavă are Meda. Tremurată, caldă și visătoare. E un copil bun, Andrei. Adevărat. Dar am înțeles de la Ecaterina că Meda este un copil firav și sensibil și plânge foarte ușor. Așa e? Da. Of, draga de ea. Nectaria, dă mânuțele. Tu, pentru mine, ești un copil atât de unic. Îmi transmiți o bunătate foarte profundă, care amestecă în ea iubire, prietenie, puritate și inocență, încât simt că mi se scutură inima. Și atunci mă întreb, oare eu sunt atât de curat în sufletul meu ca să le merit toate acestea? Nectaria, îți sunt foarte recunoscător și te rog să mă ierți că nu-mi pot așeza în cuvinte recunoștința mea. Cuvintele mele sunt atât de mici, dar inima mea tremură de bucurie. Tu ești un copil care meriți mult mai mult. Cum să-ți mulțumesc, Nectaria? Andrei, acum dă-mi tu mânuțele. Eu sunt un copil care se uită mai întâi în suflete, iar sufletul tău îl știu. Îți simt emoțiile, lacrimile și zâmbetele înainte să le simți tu. Și atunci nu mai este nevoie de cuvinte. Nu îți face griji. Ești curat, iar ceea ce simți tu că îți transmit sunt darurile mele pentru tine. Nu le vezi, dar le simți. Darurile nevăzute sunt cele mai prețioase. Darurile mele pentru tine, care se văd, sunt ceea ce îți aduc eu din apus. Un zâmbet și o strângere de mâini de copil infinite. În pălmuțele mele mici, poate că nu o să găsești întotdeauna câte ceva, dar găsești un sprijin necondiționat. Mânuțele mele sunt mici, dar inimioara mea de copil este nemărginită. În ochișorii tăi nu mai sunt doar Nectaria, dar și prietena ta. În sufletelul meu de copil am o prietenie eternă pentru tine, iar eu ți-o dau pe toată. Acum ești bine?
Da. Te rog, mă ierți? Pentru că te-am zgâriat cu unghiuțele? Dar nu m-am supărat, Nectaria. Dar te mai ustură? Nu. Bine, Andrei. Mă bucur din toată inimioara mea de copil că și în această seară am stat de povești. Eu acum trebuie să plec în apus. Dar voi veni negreșit ca întotdeauna. Dar până atunci mă vei regăsi în sufletelul tău și în zâmbetele copiilor. Meda va pleca după ce apare răsăritul. Ai grijă de tine. Eu sunt Nectaria, un copil care schimbă lumea. Micuța Nectaria s-a îndepărtat ușor prin iarbă spre apus. Apoi s-a pierdut în zare și a sărit în apus. Acolo a strâns în buchețel florile cele albe și cele galbene. Apoi le-a fluturat ușor și a zâmbit, pierzându-se în apus. Azi am înțeles. Prin vocea Nectariei, încărcată de o sinceritate sfârșitoare, că cele mai prețioase daruri sunt cele nevăzute. Vocea ei de copil firavă, caldă și visătoare, încă răsună în sufletul meu, ca un clopoțel. În pălmuțele ei micuțe, poate că nu voi găsi întotdeauna câte ceva, dar voi găsi un sprijin necondiționat. Mânuțele ei sunt micuțe, dar cu inima nemărginită. Nectaria nu e doar un nume, este fiecare copil care crede într-o lume mai bună. Lumina din apus. Când Nectaria atinge sufletul. Și așa s-a încheiat încă o seară, cu Nectaria venind din apus, plină de daruri nevăzute. În urma ei a rămas o floare în suflet, un gând bun și o lumină mică care bate în inimă. Nu a lăsat bogății, nici vorbe mari, doar un tremur curat și o promisiune că lumea poate fi bună. Când Nectaria pleacă, nu se face noapte. În urma ei rămâne pace și poate o lacrimă în ochișorii tăi e semnul că ai fost atins de lumină. Rămâi cu bine, copil firav. Nectaria va reveni și în pumnișorii ei va purta din nou ceva
doar pentru tine.